Bună ziua și bine v-am găsit la Lego Star Wars cu Denis și Alex. Azi jucăm Lego Star Wars 3, nu 2, nu 1, ci 3. The Clone Wars, pardon. Hai, vorbește-mă și tu. Pe limba lui vrea să vă spună și el bună ziua. Și cum să vă zic, Zile cu grijă. da, e dor de voi, de telespectatorii noștri, dragi. Oh, mi-e dor de tine. Oh, de-abia aștept să plece. Așa, mă, aici, în astea două minute alea. Oh, mi-e dor de voi. Da. Nebun de felul lui, dar ce să mai zic. Ți-am zis altă misiune, dar tu nu Batman, pe asta cu mașina. Da, stai puțin. O, mereu. Da, mă, nebunule. Nu fac nimic. Nioplă înseamnă pe limba lui nobule. Ba nu, ce ai, mă, încă filmează. Vezi să termină filmul. Ăla de jos. Păi nici eu nu știu ce fac, deci... nu bat loci. Vezi că eu știu ce fac. Bă, hai mă, alte misiuni. Haide aici. Te rog, altă misiune ca mine. Da. Peste misiunea asta o să sărim. O să fac eu singur. Sau o să fac el, nu știu. Depinde de vreme, dacă plouă, lacrimile cad, iar noi nu putem filma din cauza sufletului întunecat în căcat. Nu știați asta, dar el e... Bă, scuze. El e și compozitor. Da, compozitor. E compozitor. Na. Da, eu nu vorbesc tare. Tu care nu stăteai lângă microfon. Fon. Da, fon. Luca e afon. Doi de fon. Bă, da chiar, a venit Codrin și Luca. Nu știu. Păi n-au venit. Da, de unde știi tu? Pentru că Luca a zis că stă 4 zile. Și astăzi pleacă de la munti și vine mâine. Omulețule. Da. Tu vei fi la capul mare. Eu sunt ăsta, negru 3. Aha, da. Faci clona. Da. În fine. Sperăm că acum să ne auziți mai bine. Uite, mașini de cursii. Noi trebuie să distrugem alea. Ok? Da, cum am zis, tu ești aia. Nu ești la cap mare. Eu mă plimb cu de-asta. Spider-Man. Da, bun. N-am vino, ia. Cine le bate? Cu toate astea. Eu te-am rugat ceva. La bătaie ești cel mai bun dacă îți trag un pumn. Și nu mai țipa că doarme mama. No, bine. Cam Îci. greu e de crezut. Că doarme mama. Așa bătaie, da. Asta e mașină de cursi, mă. Uite, așa-i dau. Uite, dai mă. Dai mă la mașina de cursi. Uite așa. Și number 5. Și poate mai bine că am luat amândoi pe alte căi. Piu. Dumitru. Ce bătaie le dau? Altă misiune. Nu. E cam greu. Având în vedere că am mai făcut misiunea asta mai de mult. Să devenim cu noi? Clonele, da. Ce n-ar fi cu noi? Da, serios acum, ce n-ar fi cu noi? Nu m-a întrebat pe noi.
Mamă, nu știu să conduc. Asta Asta e. e. Ce ai mă cu Altair, bă? Ți-am întunecat. Dumnezeu mințile, ce ai? Stai că am uitat unde sunt. E. Da. Tu cam vorbești singur, nu crezi? Că nu te aude nimeni. Vă bat, dracilor, și oriunde ați fi, eu vă bat și vă las fără cap. Sincer, nu mai contează. Eu sunt ăla cu păr, cu mațile alea în cap. Mațile alea în cap. Ciudatul ăla. Bă, ce țintă am? Am cea mai mișto țintă eu. Fraierilor! Nu mai țipa, ți-am zis, bă. Ți-am zis nu țip, ți-am zis vorbește în microfon. Da, dă-i. Da, așa, una ai distrus, mai avem încă 4. Tu-i matematica ei. Na, bun, eu ce am eu și tu nu ai. Oh, da, baby. Vreau și eu. Tu-i scutul lui, trec, orice ar fi. Nu trec, ba trec. Vino mai aproape de mine, te rog eu. Bine. Oh. M-a omorât. Da. Bă, ți-am să mai forțez. Gata, bun, a doua e gata. Las că-i distrug eu cu mașina. Ia-te cât de mare ești împit. Ia-te-am cu ăla. Cum? Păcim? Bravo, bun. Vezi mapa? Du-te la de-aia roșie. Uite pe mapa aia mică, mă. Bă, nu mă mai lovi. Nu mă mai lovi cu al meu baston. Ce mă, tu vrei dinozaurul ăla, ce vrei? Ești ofticat. Da, bun. Am distrus-o și pe a treia. E bine, nu? Nu, mă? Da. Și mai avem încă 2. Da, tu te-ai blocat acolo. Nu? Am dreptate. Nu văd un trag cu asta. În fine. Of. Bun, și mai avem una. La... Tu tragi în de-aia ai noi, știi, nu? Of, Jesus. Am zis că mi-au un alt partener, dar n-am făcut-o încă. Și nu înțeleg ce. Da, nu. Urmeam, nu o să-mi iau alt partener. Bă, ți-am zis să mai ții apăsat așa. Hop, și așa, băi. Da, eu de asta. Bă, ți-am zis să nu mai ții apăsat. Iată-l, iar ții apăsat ca nebunul. Bă, noi trebuie să dăm în astea. Chestiile astea. Ce? Cu 9 minute deja. Ciudat. Da, în fine. Chide, mă! Aia. Da. Ori, mă! Of, gata. Bă, ți-am zis să mai ții apăsat. Și vorbești lângă microfon. Bine, bă. Aoleu, asta o să fie o parte cam grea.
Iată-l pe ăla!